A fost odată ca niciodată. Prințul și pisica albă. Poveste populară franceză. Traducerea și adaptarea radiofonică Sanda și Vasile Socoliuc. A fost odată un împărat care avea 3 feciori. Cei 2 mai mari erau înalți și voinici, iar cel mai mic era mai scund și mai urățel. Într-o zi, împăratul îi chemă pe cei 3 și le spuse cu o voce stinsă: dragii mei, nu știu câte zile mai am de trăit, pentru că sunt foarte bătrân. Vreau să-mi dovediți vrednicia voastră și cel mai vrednic dintre voi mă va urma la tron. Plecați în lume și găsiți cea mai frumoasă prințesă din lume și cea mai prețioasă trăsură trasă de cei mai focoși cai. Coroana va fi a aceluia care va fi în stare să-mi îndeplinească dorința. Cei 3 frați porniră neîntârziat la drum, feciorii cei mari dându-și coatele și râzând de mezinul care se încăpățânase să nu rămână acasă după cum ar fi vrut ei. Curând ajunseră la o răspântie din care se făceau 3 drumuri. Cel mare alese drumul cel mai larg, mijlociu un altul, iar cel mic o porni pe cărarea rămasă. Înainte de a se despărți, frații hotărâră să se întâlnească după un an în același loc. Mezinul cel scurt și nu prea frumos o porni abătut pe cărarea lui, care îl duse printr-o pădure întunecoasă. În cele din urmă izbuti să iasă din desiș și ajunse în fața unei colibe. Bătu la ușă, dar nu-i răspunse nimeni, așa că dădu ocol colibei, sperând să găsească pe cineva prin împrejurimi. Pe malul unei bălți văzu o pisicuță albă și 4 broaște. Se trânti și el pe iarbă, obosit, flămând și amărât. Pisicuța se apropie de el și îi sări în brațe. Ești foarte trist, zise ea spre marea lui uimire. De ce ești atât de abătut? Se alintă pisica albă. Prințul cel mărunțel îi povesti atunci cine era, de ce plecase în lume și îi mai spuse că nu avea nicio speranță să o întâlnească pe cea mai frumoasă prințesă din lume, el care era urât și mic de stat. Îți dorești chiar atât de tare să moștenești coroana tatălui tău? Îl întrebă serioasă pisicuța. Nu, dar frații mei mă vor izgoni de la curte atunci când tata nu va mai fi printre cei vii și nu știu unde o să mă duc, îi răspunse prințul. Uite ce este. Te voi ajuta eu să ajungi cât se poate de bine dacă îmi promiți să faci tot ce te învăț eu. Nu am ce pierde, pisicuța albă. O să te ascult, mai ales că tu ești foarte dulce. Timpul a trecut pe nesimțite în coliba de pe malul bălții și într-o zi pisica albă îi spuse prințului: a, nu e pe sfârșit. Trebuie să te întâlnești cu frații tăi la răscrucea de drumuri. Pune broaștele, prietenele mele, într-un săculeț, ia-mă pe mine în brațe și hai să plecăm. Oh, vii și tu cu mine? A întrebat mirat prințul. Vin. Ai spus că o să faci ceea ce o să te învăț. Eu nu mai îmi pune multe întrebări, a zis pisica. Totul va fi spre binele tău. Ai grijă, când vom ajunge la nucul de acolo, va pica o nucă în fața ta, să o iei și să o bagi în buzunar. Prințul cu pisica în brațe și sacul în spinare făcu întocmai, iar când se apropie de răscruce, văzut de la distanță că fratele cel mare sosise. Adusese cu el o prințesă de o mare frumusețe, într-o caleașcă de argint trasă de 4 cai negri strălucitori.
Fratele mijlociu venise cu o mireasă frumoasă, cu plete ca spicul grâului și o trăsură aurie trasă de 4 cai albi ca spuma laptelui. Frații mai mari, când îl zăriră pe fratele cel mărunțel cu pisica în brațe și cu sacul în spinare, pufniră râs. Bravo! Grozavă prințesa, duci tu la curtea tatălui nostru, ziseră hohotind cei doi și o porniră cu toții spre palatul părintesc. Când erau foarte aproape de pridvorul în care avea să iasă bătrânul împărat, pisica albă îi șopti prințului mezin: lasă-mă repede jos și mângâie-mă pe cap și pe spinare. Apoi scoate broaștele și atinge-le pe spate cu piciorul tău, iar nuca ia-o din buzunar și sfărâm-o între palme. Era un cer senin și soarele strălucea pe cer. Dar când prințul cel mărunțel făcu tot ce-l învățase pisica albă, se întunecă totul în jur. Tunetele și fulgerele părură a anunța o furtună îngrozitoare și tot pământul se cutremură. Nuca spartă începu să crească și se preschimbă într-o caleașcă din diamante. Broaștele se măriră dintr-o dată și se prefăcură în 4 cai falnici, aurii, focoși. Chiar prințul cel mărunțel simți că era invadat de o putere pe care nu o avusese niciodată și parcă mai și crescu de 2 palme de la pământ. Tunetele și fulgerele se potoliră ca și când n-ar fi fost și toți curtenii, înmărmuriți de uimire, priveau fără a le veni să creadă la minunile întâmplate. Prințul cel mărunțel era acum mai înalt și mai vânjos decât frații mai mari. O căută din ochi pe pisicuța albă, cu gând să-i mulțumească pentru caleașca. Pisica nu era nicăieri, dar lângă el apăruse o prințesă fermecătoare, cu părul auriu, cu ochii verzi ca smaraldele și cu o diademă de diamante pe capul ei gingaș. Eu sunt pisica, îi șopti ea încurajator, și tu ai dezlegat vraja cumplită care mă ținea închisă în blănița albă. Fericit la culme, prințul nici nu-l mai auzea pe tatălui împăratul care spunea: voi, fii mei mai mari, ați înfăptuit cu vrednicie ceea ce v-am cerut, dar tu, mezinule, mi-ai întrecut așteptările, ai adus cea mai frumoasă prințesă și de aceea tu vei moșteni coroana mea. Să vă mai spun ce a mai fost? A urmat 3 nunți de pomină, tot poporul a băut și a mâncat și s-a veselit, iar noul împărat cu fermecătoarea lui soție au trăit în fericire ani mulți și poate ori mai trăi și astăzi, dacă nu cumva or fi murit. Ați ascultat Prințul și Pisica Albă, poveste populară franceză. Traducere și adaptare radiofonică de Sanda și Vasile Socoliuc.